Știți acel moment când vrei și tu să filmezi ca un om normal, dar nu-ți merge microfonul? Ei bine, da, asta am pățit eu, băi și fete. Am filmat peste 8 minute, v-am explicat ce vreau să fac în acest vlog și când să mă apuc de editat am văzut că nu am sunet. Stați liniștiți că în filmarea asta nu vorbesc, eu vorbesc peste acum, peste videoclip. Dacă ar fi fost să las filmarea așa, s-ar fi văzut așa. Dar stați liniștiți, niciun fel de problemă. O să-mi pun la bătaie talentele mele de voiceover și o să vă explic exact ce am zis în episod și ce facem în episodul de astăzi. Aici vă ziceam că am multe gagii și că mă duc acasă să mă tun ca să mă fac frumos pentru ele. Acum lăsând gluma deoparte, am explicat în videoclip că astăzi voi filma abonații de cum mă tund. Am pus un poll pe comunitate și voi ați decis să mă tund foarte scurt. Ok, băi și fete, am fost ieri, m-am tuns, stau puțin mai ridicat cu scaunul ca să nu vedeți exact cum am tuns. Ca să vă dați seama cum aveam eu părul înainte, dacă trăgeam, luam un fir de păr de aici și îl trăgeam, îmi ajungea cam până pe aici. Și acum nici de frunte nu-mi trece. Nu este foarte, foarte scurt, adică periuță, gen așa, însă este. Probabil că dacă mă tundeam periuță, ce nu am eu gagică acum, dar ce nu o să am în viitor, probabil muream singur. Destul de scurt comparativ cu cât îl aveam eu înainte. V-am spus să-mi ajungea până aici părul când îl trăgeam și acum nici până aici nu-mi trage, nu mi-ajunge. Hai să vă arăt un pic. Dacă iau de asta aici, eu trag ca lumea de asta ca să-mi ajungă până aici. Sunteți gata? 3, 2, 1. Ok, băieți, m-am tuns. Bă, nu stă chiar atât de rău. Nu stă foarte rău, dar comparativ cu cât îl aveam eu înainte este destul de scurt, adică mie ajungea până aici și acum ajunge până aici, da, este o diferență destul de mare. Sunt puțin, nu știu, nu sunt obișnuit cu părul așa mai scurt, dar este ok. Cam așa m-am dus, vreau să spuneți și voi acolo părerea voastră în comentarii și să-mi spuneți acolo în comentarii ce challenge-uri mai vreți să faceți pe canal. Cred că acesta este videoclipul și sper că v-a plăcut. Eu am fost Mario, vreau să spuneți părerea voastră despre acest videoclip și despre cum am tuns. Eu am fost Mario, iar noi v-am auzit, bineînțeles, data viitoare la un nou clip. Pa, pa!